means they lower their price at the last moment. So the idea is that he creates those openings that the horses need to see in order to push their charge. So you see them sort of wavering and braking just before the charge hits, which is exactly the point. Like, that makes it conceivable that this could. Like, well, this is realistic, using sort of layered initiative in order to overcome the defenses. Yeah, I mean, 4 out of 10, 5 out of 10. This is just. I mean, I mean, what are they doing here? Like, this is, where are they getting the idea that the Scots in this period were wearing like leather and war paint? Like, these are just like ordinary medieval infantry. They would be wearing chainmail and helmets like this, you know. They just deliberately made them into savages. Why would you make them into savages? They're sophisticated people. They had disciplined fight formations. It's so bizarre. So fire arrows are not entirely unhistorical. They did exist, but usually you would use them during a siege assault, for instance. Like, you could use them to set things on fire, which is what they're for. So buildings and, you know, stocks and supplies, wood, straw, thatch roofs, because it would create chaos and distractions. This idea of involving fire in battle scenes is just something that Hollywood loves. I mean, you just want to have fire because it's a nice spectacle. Also, how would they have done this without the English noticing that there was a field of oil or something on the ground? Like, they wouldn't have like been like, oh, that's probably there for no reason. I'm just going to stand in front of it. They just do this. All these movies, they just sort of charge into each other like horseless lancers. They just sort of mash into each other, like no regard for anything. And then, like, when people ask me, like, so in a battle like this, like, how would you know which one is on which side? Like, how would you know who to stab, basically? Like, yeah, you wouldn't, obviously. If it went down like this, you would have no idea. Which is why it didn't. As soon as your formation gets so messed up and so disordered that the enemy are in your ranks, you know you've lost. Now, infantry would often charge into battle in the sense that it would run the last distance to meet the enemy, because everybody's afraid. Nobody wants to be there, really, because they know they're about to be in mortal danger. So you run and you scream to get yourself through that point and to psych yourself up and to know that there's a lot of you who are all in it together. But then you probably, by the best modern theories, you sort of slow down when you get to the enemy. And then you would start stabbing at each other in more or less even lines. Because otherwise, you would just lose control. This is a joke. I mean, like... from the equipment to the tactics, like, none of this has any bearing on what actually happened, except that William Wallace was defeated. That's basically it. 2 out of 10 or 1 out of 10. That's one of the most common forms of ancient artillery, is these bolt shooters. They would shoot these big rods, these sort of metal bolts. They're very effective. They shoot further and more accurately than arrows. There's an account of somebody getting, blown off his feet and pinned to a tree by one of these things. They are very useful in siege because, again, they clear the walls. You don't want to stand there. I mean, what is the point here? This forest is clearly very wet. It's not going to burn. It just looks cinematic. And they form a testudo, of course they do. I mean, it's not ridiculous. I mean, the Romans did have a formation like that. It's called testudo. And they did use it in a few occasions, and when you knew you had to pass through a bunch of arrow fire and you didn't want to lose any casualties. But it's a desperate measure, so then you're stuck waiting, essentially, for the enemy to stop shooting at you. So in a battle situation, you wouldn't want to waste your time trying to get into that formation and then waste your time trying to get out of it again when the enemy's right there. Instead, you would just try to get through that zone and get into the thick of it. Do not be troubled, for you are in Elysium, and you're already dead! It's an endless debate whether those speeches actually happened, because it's hard to speak to an entire army of people, especially without a microphone. But it is something that is very, very common in descriptions of battles. So the best we can do is assume that they did happen and that they were a very important part of it. So the cavalry here, bizarrely, charges through a forest. This is a really bad idea. Your horses are going to break their legs.
Like you'd try to find open ground. I mean, it uses a lot of actual Roman tactics and equipment, so I guess 6 out of 10, but it's a mishmash. The whole point is just that they're just doing Saving Private Ryan. This is just made up because they wanted to have a scene like Saving Private Ryan. Warfare thing. Most of the time, they would just find a suitable beach somewhere, a reasonable distance away from their target, and land there, and then they would advance on their target. These are just stakes for show. Who are they going to stop? Like, they're not trying to land tanks here or anything. People can just walk through them. Like, if you want to fortify anything, in antiquity, in the Middle Ages, in the modern day, ditch and a palisade. It's that simple. It's easy. All you need is a bit of wood and some shovels. And they haven't done it. They just put some stakes up here and there for no reason. Just kind of sprinkle some stakes. This kind of shield formation is total rubbish. I mean, come on. There's nothing like that in Greek history. They're not going to be like this overlapping sort of turtle thing. In the period where this poem is set, there was no mounted cavalry. And even in later periods, you rarely have people actually fighting on horseback. It's hard to work out how to use cavalry tactically. It's difficult to use it if you don't have very many of them. And horses are just very precious. It costs an enormous amount of money to maintain a horse. So you don't want to waste your horse on something like this guy and his hammer. It's charging altogether. They have no sense of order. And in fact, if you look closely in one of these scenes, just to the left of Paris, after the next shot of Paris running away, I think. The extra falls down on his face. I mean, I love that bit because it just shows exactly why you wouldn't want to be doing this, right? Because if everybody's running all together, you're just going to trip over yourself. Like, everybody's getting in each other's way. Like, they're doing a beach landing, which is obviously inspired by an earlier movie. It has nothing to do with history, except that they have swords and arrows. Yeah, what do you want? 2 out of 10? So again, where is your ditch? Where is your ditch? You've got to have a ditch. Otherwise, they're going to run those siege towers right up to your wall. You know this. And obviously, Jerusalem at the time did have a ditch, and it had a pre-wall and another ditch. So that you can't just put your siege engines right up to the wall. Of course, they start throwing fireballs. Stop it with the fireballs. Admittedly, it is realistic here that they're very concerned about not trying to keep their siege weapons from catching fire. The defenders would try to set them on fire, and so it's very important to protect them from that, usually by covering them with wet hides. So boiling oil is a big trope, right? You see it in a lot of movies. It's not a thing. Didn't happen. Sorry. So there's no evidence of it ever happening. There's no description of people being smothered in boiling oil. Certainly not oil that's already been set on fire. I mean, you can just throw boiling water, and it does the same thing, which is hurt people. Or you can just throw rocks. They cost you nothing. They take no preparation, and you throw them at people. They get hurt. It's great. So boiling oil is just needlessly elaborate. And you're burning fuel. You don't want to be burning things for no good reason. The account that we have of this siege, it says there's constant fighting outside the walls, and there were also assaults on the walls. This one's better than the other one, actually. Better than Helm's Deep. Again, they should have been digging ditches. Literally, all they do is just stand around carrying spears from one point to another. You should be digging ditches, many ditches. Once your first ditch is ready, build another one. The female characters, other than the ones who've been trained to fight, are basically just sort of hiding in the dungeon and not doing anything. In actual sieges, especially when it was this desperate, I mean, they would just be expected to contribute. Women, children, old men, everybody does something. Because there's always things that people can do even when they don't fight. Go and carry arrows and stones up to the people on the walls. Wounded. There's no way you would just stick them away in a corner somewhere. These catapults are obviously in the wrong place. They should be on top of the wall. Why would you put them outside of the walls? They're going to be overrun. You can't move them out of the way quickly enough to put them on top of the wall. That's where you put your artillery. So you can put your cavalry in front and it totally works.
if you don't expect your enemy to stand their ground. So putting your cavalry in front is a time-tested, very common strategy, totally works, unless you're fighting ice zombies who are not going to break, and they're not scared of you. You're just wasting your cavalry. So it's the right tactic for the wrong moment. There are probably several really well, but should you find yourself fighting, so put your artillery on the wall, dig many ditches, just lots and lots of ditches. You can put, of course, your infantry in front if you want to confront them there, because that means that you will have several stages to fall back on after that. You won't sort of blow everything all in one go. But put your cavalry away from the main line so that once the enemy is engaged, once your ice zombies are stuck against your line, you can then swoop in from the side where they're not expecting you and overrun them. I mean, it's not going to really necessarily win your fight against an army of ice zombies, but at least it means that you're fighting them in a way that they don't expect. At least you will have done something with your cavalry that makes sense. But otherwise, I mean, obviously, it's all a bit silly. So, what should we say, 5 out of 10? I mean, this movie had an Oxford professor advising on the movie. You can see all the little details that they got in terms of their direction. It's like all of this is as good as we can get it almost. It's really, really precise, except for the fact that for the Persian army they still went with this kind of slightly racist depiction of flimsy warriors wearing eyeliner and things like that. It doesn't really reflect reality at this point. They would have been much more organized and much more heavily equipped. But this is just the way that people like to depict Persia in general and the East. This is just, it leaves a bad taste in your mouth. In fact, throughout this period, the Greeks were the ones who fought like that. Whereas the Persians were known to be much more organized and to advance silently into battle, which is something that the Greeks were really impressed by. Camels, always useful because they scare horses. It's kind of a theme throughout Persian history that we use camels to scare off enemy cavalry. With this movie, like, all the equipment is just right. Like, these guys, these are the companions. Later on there are going to be some Thracians. Like, you can pinpoint very exactly who they are. The whole pike phalanx is exactly depicted accurately with all of the weaponry, the spacing between the men, and the kind of blocks in which they maneuver and things like that. Now, this is obviously a bit silly. People wouldn't deliberately impale themselves on a giant stick. It's much more likely that they would just sort of stop in front of that and start falling back. You don't actually expect a big pike formation to actually kill a lot of people, because people don't, they try not to die. They're going to run away from it. I mean, this is exactly as it says in the source. This is our best reconstruction of how this battle happened. This is, in terms of ancient warfare, this is the most accurate depiction that we'll find anywhere. And I'll give this 9 out of 10. Stop! No! Where are your missiles? No, this is where these battles, they would be about trying to disrupt the formation, not trying to slam into it and hope it goes away. I mean, you'd be shooting arrows at it and throwing javelins at it to try and see if you can create some gaps in it. And then eventually, once you saw a weak spot, you might sort of rush forward. And so you could use your swords and your spears to try and create a hole in the shield walls. It doesn't do anything. It doesn't achieve anything. Yeah, no, Vikings would definitely use shield walls. I mean, that aspect of it is realistic, except the fact that it's a 3-layered shield wall seems a bit excessive. That's a Roman formation. But you do have, obviously Viking shield walls are the way they would fight pitched battles when they did it. So they would try to avoid pitched battles and mostly would fight in surprise attacks, ambushes, and sieges. So this is a rare occasion where, according to this scene, apparently they actually had numerical superiority, so then they could risk it. So this one I would probably give like 6 or 7 out of 10. And so this movie is entirely based on the romance. So not on the historical record, it's essentially just a fantasy story. This formation, in the historical record, there is something called the 8 Gates formation, which isn't described. It means a really elaborate infantry formation that has these sort of shifting shield walls, which is intended to trap enemy cavalry.
And so that's what you're seeing happening here, is that they're using shifting shield walls to trap enemy cavalry. There are a couple of descriptions of it happening in a sort of competitive maneuvering, where two armies are sort of trying to show that they have more control and more discipline by competitively moving troops around. But actually there is no evidence that it was ever used in a battle to defeat anyone. It's much too complex. The amount of control that you would need over every individual detachment, the amount of coordination of each single man, everybody has to know exactly where he has to step for this to work. And none of them can, even a stray arrow killing one of them would disrupt this entire formation because it would create a gap in it. So it's just not feasible. That seems wildly optimistic as to the abilities of any infantry force. In real life, if you could get that close to cavalry, why not just stab them? It's another one of those things that is based on a story. No, miał niczym Call of Duty. Like it's cool, it's evocative, but it's not historical. It's got the equipment, right? So maybe 4. Do you have a friend that just got a new keyboard and has absolutely no idea how to play it? Then get them the Simply Piano app. Greg, what do you do? You're safe behind your shields, and the orcs are going to impale themselves on your pointy sticks. And then the elves just decide, no, instead we'll jump in front of that and put ourselves needlessly into danger. My name is Wilke Nijenberg. I teach ancient history at the University of Edinburgh. You might remember me from part 1. Today we'll be looking at ancient warfare scenes in modern movies and TV and seeing how real they are. No! Draw! No! All these movies do this. They will have these archers lined up. They give these sequences, knock, draw, loose, over and over again. But this never happened. You don't order them to shoot in volleys. When you order everyone to draw at the same time, some of these guys are going to get really tired, and they're not going to be effective. Others are going to be like, this is too slow for me, I can shoot faster than this. There were no orders to archers to fire in volleys. The coordination required to do this is completely impossible. There were battle formations where you have shield walls in front and then spears sticking out to sort of drive the enemy back. Obviously the Macedonian pikemen are the big famous example. There are Mesopotamian examples from like way back 2000 BC. It wouldn't work like this though. You couldn't really form them in a circle. They would form up in blocks and they would maneuver in blocks, and that's hard enough. Once you're fully surrounded, I mean, there's nothing you can do, really. You're in big trouble. You can try to break the spears. The Persians are known to do that against the Greeks. Their spears are longer, so they literally went up and snapped them in half by hand. But that's a desperation move, and it doesn't really get you anywhere. If you're in an encirclement like that, with a proper pike formation, then you're just doomed. You probably surrender. Crushes in battle do happen. But most of the time, when people do get crushed into a small space and the dead start piling up, it's because they're trying to run away and they can't escape, because there's a river or a ravine or a wall, and they get stuck there. The panic of a trample, they do depict that very well. When horses turn up unexpectedly, especially behind the infantry line, you would give up and run. There is almost no chance that that formation would hold. The very unrealistic thing in this scene is that no one knew that cavalry was there. It's possible to hide, small units in woods or hollow roads or behind some geographical feature. But a large force of cavalry is going to throw up a lot of dust, it's going to make a lot of noise, it's going to, scare the birds and the animals. You know this is coming. I think this one does an interesting job of trying to give you the sort of visceral horror of a battle, and I really do appreciate that. The tactics are nonsense, but it does give a sense of desperation of some of these struggles, so maybe 5 out of 10, 6 out of 10. That big horn is supposed to be like a morale boost, and in that sense it can work. A lot of troops before battle would try to sing songs together, just like a sports team, to hype them up, so that kind of thing would work for a horn. That shouldn't be confused with the idea of using it to give orders. That's a separate thing. The Romans were very good at that. They had a number of different trumpet signals, and the troops all knew, if you hear this signal, if you hear that signal, you have to do different things. But for instance, the Greeks, they had one big trumpet. When it sounded, you charge. If it sounds again, you retreat. That's it.
Why would you do that? Like, why would they try to get the cavalry to slide over the shield wall into their own formation? You want the cavalry to stop in front of you, because at the moment that cavalry stops and is stuck in front of your spear wall, they lose all their advantages. They're not mobile anymore. They don't have that momentum anymore. The elves clearly have a very effective spear wall, and then they just duck under it and let the cavalry slide over. What? I don't know why. I don't know what they were doing. Both the elves and the dwarves in this one have this double-layered shield wall. There are battle formations where you would do that, where you would try to stop cavalry by building these double-layered shield walls. This is based on like a late Roman infantry formation where you put your infantry close together at the front in double shield wall or even triple shield wall. But in most battles, it's such a static formation, it removes all your opportunities to maneuver or to move. You wouldn't want to do that unless you were absolutely sure what the enemy was going to do was going to be running straight into you. If there was anything else they might do, you want to keep your flexibility by keeping your lines separated and just rely on a single wall of shields, because that will do most of the time. If you've got a static defense, you have your spear wall, the orcs are charging straight into it with no sense of self-preservation. That's exactly what you want them to do, right? You are safe behind your shields, and the orcs are going to impale themselves on your punch sticks. All you want to have is for that to be exactly like that until the orcs stop coming. And then the elves just decide, no, instead we'll jump in front of that and put ourselves needlessly into danger so we can fight these orcs hand to hand. It makes no sense. It serves no purpose. Wedge formations are debated because on the one hand we have a lot of sources saying that wedge formations existed mainly for cavalry, but it's not entirely certain how that would even work, because most of what you're doing is just putting one guy at the front who's going to be exposed to everyone in the enemy line. So unless you've already made a hole, that wedge is not going to give you any advantage. It's just actually going to put you in a really dangerous position where you're feeding your men one at a time into the enemy. With cavalry, it's not clear whether it even works. It's showing you some interesting heavy infantry formations, but otherwise, like 4 out of 10. So this is Kubrick trying to visualize a real Roman battle formation, which is this 3 lines in a checkerboard, which going into battle they would actually try and form some kind of line. We're not actually sure how this works. It's also possible that they actually fought in these checkerboards, which would give them room to sort of withdraw between the ranks of the others and sort of maneuver in and out. When the front was getting tired, or when it was suffering too many casualties, and when it couldn't get through, you just pull them back and send in a second line, which would consist of more experienced troops. And then they would have a go. This is just an enormous mob of guys, much too deep to serve any purpose. Like, get information! Oh no, it landed on him! Like it bounced over the one and landed on the other guy. Oh, I hope he got his paycheck. Killed by a massive flaming corn dog. Excellent work. Hollywood just likes fire. They just want to have fire in their battles. They want to throw big balls of fire, and they want to have rollers of fire and balls of fire to disrupt formations. It seems to work in theory because you want these orderly formations disrupted. In that sense, it makes tactical sense. The casualty rate of these battles in Hollywood is ridiculous. The result is always that everyone dies. This is just not how battles work. You have a certain number of men in a formation, and when they start to see that things are going against them, or especially when they realize they've lost order, they're going to retreat. They're going to get out of there, and then they'll see what happens next. Or if the enemy is running away and they're being chased by cavalry, that's when you see the real casualties pile up. But in these formation battles, most of the time casualties would be quite low, 6 out of 10 to try. It must have been an enormous effort to try and get all these extras trained to do this. And then they get rolled over by a flaming corn dog. It's a missed opportunity. That poor guy. I hope he's well. I hope he's still around. So battles on ice did happen. There's, very famously, there's the battle on the ice, which is a battle in which
The Republic of Novgorod warded off the Teutonic Knights, and so there was a battle fought on the ice. Because obviously in many parts, if you're fighting in winter, the ice offers a nice flat space where you can maneuver easily. I mean, archers would have different ranges based on what kind of bow they were using, what kind of arrow they were using, and of course their individual experience and skill. Any kind of effective missile is not going to be too much effective by the way, and it doesn't necessarily matter that much where they end up, as long as they still have some force when they land. Aim for the wings of the ranks, make them cluster. I really like it actually that they use the arrows to drive them together. So they use these arrows around the edges to drive the enemy into a narrow space where his numbers are negated. That would genuinely have been used in battle. So we say 6 out of 10. Okay, so you've got a huge line at the back, and then there's another line much closer. So there's like a mile between those two. What is the line at the back even doing? It's going to take you 15 minutes just to walk into the battle. This is the worst example of a Hollywood fight. You have big armies, but they don't act like armies at all. Slashing left and right. No one knows what's going on. There's no formations. It seems like there has been no preparation, no planning whatsoever. Everybody just gets together in a big mob and then slams into each other. This is such a weird scene because you see heads being split left and right, and then suddenly when the plot needs it to happen, there's a nice little pause and nobody will bother her for a little bit while she mourns this guy. It's very nice of them to let her do that. You turn away from the fighting and drop your weapon in this kind of melee that somebody's going to shank you. This is obviously something they do for plot reasons, which is totally understandable. It's 1 out of 10. It's a complete disaster of a depiction of battle. I don't want to keep belaboring this point, but you should be digging ditches, many ditches. Once your first ditch is ready, build another one. Dig many ditches, just lots and lots of ditches. Again, where is your ditch? Where is your ditch? You've got to have a ditch. It shows the strength of this kind of fortification because the horses aren't going to try and go into those ditches. They're going to try to avoid that difficult terrain, and that allows you to force the enemy into where you want to fight them. So that is actually a very, very good demonstration of how ditches are supposed to work and how a very simple thing like digging a pit can actually help you enormously. This is an absolute massacre. This depiction of the battle, it's reasonably accurate according to the accounts that survive. So we know that this was fought in a deliberately narrow place. They chose a place that was surrounded by marshes so that the enemy cavalry, which is very strong, would have to funnel itself along one small narrow causeway. If you're cavalry, you want flat ground because then you can move quickly and move freely. In the movies, everybody's slapped together, and then it's just a huge melee. Obviously, in real life, there's only a few men who are able to fight, and the rest are just kind of waiting for their turn, more or less. And especially if you're in a battle like Loudon Hill, where you're funneled into a narrow terrain, so they chose their terrain really well, and that meant that even though the English had a numerical advantage, they couldn't do that. For this kind of battle is realistic in the sense that they're just shouting and hoping that the men around them will hear it, and then those men will sort of pass it on. This is obviously not a perfect system, so he would just hope that everybody would follow his example most of the time. So it explains the tactics, the principles, but there are some other problems. All the infantry has too much armor, and all the horses have not enough armor. 7 out of 10. So this is Alexander's battle against the Indians at the Hydaspes, which is in modern-day Pakistan. It wasn't fought in a wood. It was fought on the banks of a river, which Alexander had crossed in the night. So for Alexander in particular, cavalry is his trump card.
he wants to be able to use his cavalry. And that means he wants to fight in open spaces. He wants to be able to maneuver them easily, and he wants them to be able to run freely. In a wood, it's too much for them to trip over. You can't maintain your cavalry formation very closely. Effective heavy cavalry also works in quite tight formations. Like these horses are shoulder to shoulder. If you want to use that effectively, you can't obviously go through Nu, trees. presupun că ceva păcănea. All of his major battles tend to be fought on the banks of rivers or in open plains. E chestia aia când îi dai cu moneda în degete. And they're depicting this, part of this really well. Horses don't like animals they don't know. Da, știu. If they haven't seen them before, if they haven't gone Am jucat și eu. then the horses are going to run away first. You can see this. N-am dat așa tare. N-am făcut cu colegii. Everybody's like, what are these? How do we stop these? But actually, Alexander won this battle quite handily. Yeah. The fact is that once you're over the initial shock and you have troops that are battle hardened, it's quite easy to drive off elephants simply by throwing missiles at them, trying to get rid of their riders and panicking them so that they'll turn around and run and trample their own men, which is very often what would happen with these elephants. But at least the equipment, the tactics of the individual warriors and all that is absolutely 7 out of 10. So hollow square is a real formation. It will be used on the march. If you were afraid that the enemy might ambush you or might attack you, they would be able to turn at a moment's notice depending on where the threat was going to come from. So chariots are a feature of mostly Bronze Age warfare. They're meant to carry around people who are shooting arrows or throwing javelins, usually in very large numbers. But as soon as you have mounted cavalry and you've mastered the art of firing missiles from horseback, the chariot is essentially obsolete. It has no real advantages over just having lots of men on horseback because they're more flexible. So chariots in the course of antiquity just kind of grow out of style. That would give it like 5 out of 10. It's actually nice to see a bit of diversity in this scene. Like the Roman Empire obviously stretched across the Mediterranean into Africa, all over Europe. So you'd actually have people, different skin colors, different backgrounds. So they dug a ditch and then they hit it. It does happen. It can be done. There is at least one battle in Greek history where the enemy has a little cavalry storming at the defenders, and the defenders have prepared the ground by burying these pots in the ground with big vases, and then hide them so that when the cavalry charges, they fall into the pots and they break their legs. So this kind of hidden trap isn't completely unheard of, but it couldn't be done on this scale because you'd see it. I mean, the effort it would take to hide a ditch on a massive scale is incomprehensible, and they would know that these works were going on because you didn't just show up on that battlefield that day and started digging, right? The Roman side would have seen them doing it. You'd be seeing a bunch of gladiators first making a nice defensive ditch and then ignoring it and jumping over it. You've made all that effort. You've neutralized the enemy. That was your goal, right? Why did you then go back over it? If that was your plan all along, why dig the ditch in the first place? It's just a silly big fight, 1 out of 10. These are shields that are designed for shield wall formations. They're even like standing shields, so tower shields, which are meant to be set down in battle to form a static line of infantry. Usually you would use that to set up your defensive barrier, your bulwark, behind which you would then have archers, for instance, to fire at the enemy and try and get them to attack you where you want them. So there are lots of different cultures throughout history that have used these kind of shield wall tactics with very large, very heavy shields. And then in the medieval period, they become more popular because of the rise of crossbows, where you start to get your armor and your small shields are no longer adequate, so you need these big barriers to protect you when you're doing things like reloading your own crossbow. So you get these kind of pavises, these big tower shields. They're setting up a catapult or a trebuchet, like very slowly, inevitably, because it's very heavy and difficult to position. And then you have to move these big balls and actually make a point of showing how heavy they are. You're not going to be able to fire those very quickly.
Like, it's going to have a very slow rate of fire. All that time, they're just exposed. And you're standing there. If you get hit by these balls, you have no one to blame but yourself. Like, it's giving you every opportunity to do something about it, but instead you're just going to stand there. Well, tactically it's very bad. They do have some of the equipment rights, 4 out of 10. Thanks very much for watching. I hope you enjoyed that. And if you did, you can watch my other video, which you can find here. My goodness, this is terrible. There is so much bad in this. Hi there, my name's David Bonney of the London Longsword Academy. I'm a full-time swordsmanship instructor, and today I'm going to have a look at a load of clips about sword fighting and slag them off. What do you think? So basically what I have with me here is a longsword. Longsword for me is generally a sword which is held in 2 hands. So it doesn't matter if the grip is short or long, it doesn't matter. You have a pommel, a crossguard, a grip, blade. Usually within fencing we divide that into 2 halves, but different authors divide it into different divisions. So we'll have a strong half, which is the half from the middle to the hilt, and then from the middle down to the point is the weakest part. And we're just really looking at geometry and leverage. You get this big thing in historical European martial arts, as I do, where you're not allowed to carry swords on your shoulder because that's really, really frowned upon. No one would ever do it. Except there's actually critique in manuals saying that you shouldn't do it, which implies that people do it. So carrying a sword in your hand is a very, very good thing. You see this a lot, people holding a sword on their shoulder and just walking around with it without a scabbard on necessarily, so it's ready to use. I have issues with this particular fight because there's a lot of reverse grip with the sword being held backwards down here. It's not a good way for you to use the sword. You sacrifice your ability to defend above very, very clearly. You have not got any reach. It's not safe. But he's changed grip. Yay. Oh, and he's back. I like how he moves. I think he's got a good organic feel to him. Generally, the sword is being moved in front of him, which is a very, very good thing. It's very rarely just kept behind him, so he's closing space off between him and his opponent with the sword. One of the things I like about some of the Witcher's fight scenes is that there's this idea of moving between the opponents. And you see this in things like Godino, where the idea of spinning, something which people really, really quite often frown upon within the human community, is very much used because you're trying to keep opponents away from each other. So it's not just about fighting you and concentrating and moving into you, it's against driving you back and then hitting the next person, the next person, the next person. So these spinning moves actually become quite important, and this angled, sinister, straight into you idea goes out the window. It's not this focus. Suddenly it's much more wide and it's a flurry. The thing is most of my judgment in this fight scene is actually Henry Cavill being very, very good physically, and what is shown in this fight scene being probably the most disappointing fight scene in The Witcher. So for Henry Cavill it's going to have like an 8. For actual quality of fighting it's going to have about 4. So there's bits in there that actually aren't too bad looking at it. There's evasions of the blade from the Emperor, which could be accidental, but you have these movements of just moving around as the parry's coming in. That's actually not too bad. You see this kind of thing quite often. You see it in Destrezza when opponents are moving around each other, where a parry comes in, you disengage underneath as it's happening. So you have potential for some actually quite interesting movements in there. Good parry. You see that in Talhofer, usually accompanied by a wrap because of the close distance. Kicking up the heels is referred to in quite a few treaties, quite often accompanied by a movement onto the jaw as well. So potentially within this fight scene, I'd say in those last 2 actions, from the cover to the kick with the legs, the sweeping up of the heels, I'd say those are actually quite good actions. Usually you'd see more control of the opponent's weapon arm or their balance with the offhand as well, but that part's actually reasonably good. So for that, I'm actually going to give it a 6 because I think those 2 aspects save it slightly. Okay, so again, we've got some very, very good bits on this. The first bit of this is the
the shunting away of the opponent. I really, really like this. It creates distance between the two opponents. Now, you could argue that maybe he wants to push the opponents into each other, but he has a very, very good instinctive response. Push one away, get the weapon from it, and then onto the other one. And then a good, clean finish on one of the cuts. Nothing posh, just a simple cut of wrath in effect. Pretty good. I'd give that a 7. I think that's quite a comfortable thing. Again, I think it's very easy within judging this from a human's perspective to get very focused on an individual. And this is showing good awareness of space, maintaining that distance, and then simple finishes, nothing posh. So immediately the first attack is this big, I'll spin at you, I'll expose my back, and the distance is so bad that he could just be stabbed in the back. Yeah, it's a broadsword or a sabre or something, therefore you have to go and cut candles or scenery. You don't use this like this. This is terrible. Quite often in Japanese swordsmanship, you're moving the glass deposits, the slag deposits, effectively silicon deposits that can be in steel. You're moving those throughout the entirety of the length of the blade, and through those foldings you basically spread that out, so you make sure that your blade hasn't got one particular area of weakness. Now with European swords, before we had that consistency, we did something very similar, except that we twisted them like string, so that if one thread was weak, then that's necessarily be a problem itself, but you had multiple threads and twisting them around each other, you create something stronger. That said, swords do snap, swords do bend, and there's always a fine point, and you can't guarantee. The process is not perfect. Even nowadays, with much more clear definitions of how steel should be made and produced, blades still break, so it's not impossible for this to happen. So this is where it really gets quite terrible. There's this insane idea that somehow long swords are really heavy, clumsy weapons. They are not. You can move a long sword much more quickly and much more dexterously than you can a rapier. It's still balanced as if to be used in one hand, but you have the advantage of being able to move it around this position, the position of the forward hand. Now, even the most barbaric moment of a longsword, barbaric technique, we have a technique called the strike of wrath, which is a strike that uses the entirety of the anterior oblique sling. So it's the most powerful strike you can do. But it's not done foolishly. It's done as a mechanic. It's a way of claiming space in front of you, claiming that space for yourself, killing with it if you can, and then going on to pursue your opponent through that. Wide swings don't serve anybody, and they represent the actual piece of equipment very, very poorly. Doing a spin when you're not engaged with the opponent's blade is insane, because you don't know what their sword is doing. And because you're so close and you don't know where their sword is, obviously they can cut you freely because they're still facing at you, they still have all of their requisite safety in their hands. 3-4 out of 10. This, in case you didn't know, is the best fight scene ever in any film ever. The fencing in it is completely irrelevant. The fencing is part of a narrative device. It's not meant to overwhelm you. It's just there happening while the dialogue does. You're using Bonetti's defense against me, huh? Worth fitting, considering the rocky terrain. There's references to Bonetti's defense. I don't even really know what that is. But references to Tebow, and Tebow is one of my favourite systems. But they're not showing any awareness of Tebow. Tebow operates on the idea of the perfect angle that you see in a lot of Spanish swordsmanship, and destreza particularly, here where you have a 90-degree angle which is maintained as much as possible, and you don't make lateral movements with your arms, but all of this is what we call vulgar angles, where the point is higher than the hilt, and lots of lateral movement. Naturally, you must suspect it to attack with Capafera. Naturally, but I find that Tibble counts as our Capafera. Rapier, some people call it a side sword. The divisions are really a later thing. We don't worry about it too much. It's a sword that you hold in one hand. Now, again, we have the quillons. Quite often, which is like the crossguard in fact, quite often people would hold this simply like so, without their finger over the bars, and these extra rings would be to stop things from landing on your fingers when you're holding the sword normally, and this allows you to put the thumb on there. Later on you start seeing people holding the sword like so, okay? But it's not universal. Sometimes it is just used like this, okay? Sometimes these are very, very ornate, as you can see here. There's a lot of wire around here, and then sometimes it's just a simple cut. There's something I ought to tell you. No, no. I'm not left-handed either.
The idea of being able to fence with both hands shouldn't be necessarily a problem. Fighting somebody who is differently handed to as well shouldn't be an uncommon experience. So this kind of thing, although it's amusing, you don't want to do this sort of thing at close distance, because obviously while you're busy changing your sword hand, your opponent can stab you and this kind of thing. Here you have a bit where as the blade comes through, it disengages, so you're having the blade changing from one side to the other, and in order to fight that, what you're doing, rather than doing lateral parries like this, you're wrapping the blade and you're staying engaged to it, and that can be used to throw the opponent's sword out of their hand. So there's a degree of reality, and that's good. Technically wise, I'd still give it sort of like a 6-7. Even with its parody fencing, it still has better fencing than a lot of the others. That's quite nice, because in effect you have a very, very nasty version of the movement conclusion. And this is basically where, in using a sword to parry, here we then do something with the offhand. If we were doing Verdadera, the idea would be to restrain the opponent's weapon hand so we can control it, and we can choose whether they live or die, and we can show mercy at this point. If you're doing this is lovely. He doesn't have to worry about the guy's offhand so much, because the guy has both hands on the sword. There's a closure off of the line, and the guy giving him the distance, because he doesn't have to move his feet, the guy's going to come and hit him anyway. He gets to push it aside, he gets to thrust through, he's got control of the opponent's sword still, and he gets to finish him. So that I actually quite like. That's pretty good. I'm not entirely sure holding your hand palm down with a longsword is a good way not to get the sword taken out. Oh my goodness, this is terrible. There is so much bad in this. Again, we're back on this idea that if you've got a longsword, you have to do this with it, and it has to be wide and spinny, and it has to be this big move. It's meant to be dexterous. You have this idea that there's basically half an L, the idea of being this kind of space here, rather halfway between here and here. You don't want to be more than this way far away from your opponent at the point at all times. So if they drive you away, you're trying to find a way to get your point onto them. Most longsword is intrinsically trying to dominate a space very, very close into the core of your opponent. If they move you sufficiently around, you're immediately back at another opening. If they stay tight on the blade and the angle's tight just enough to parry like so, you'll try and drive the blade in, still maintaining contact on that. All this wide around movement is complete nonsense. Okay, knocking the blade down and striking back up. Now, you could argue that this is almost a nodding in effect. The idea of beating someone's blade down and then hitting back up with the false edge. Here you see where the sword is sweeping wide and one person is standing with their point right in front of the other. You don't parry, then come back here. You stand here and you stab them immediately because the blade has moved out of presence. Well, that was good. Yep. If someone has got their back to you and you have a spear, do stab them in the back of the leg. That, again, redeeming feature, that's a given another point. So I quite like the fight scene between Brienne of Tarth and Harry. I think that's quite good. It's cohesive. It has that real focus to it. So the movement is constant. Neither of them is really sacrificing. There's no great pauses. There's always, I want to be back in the fight. I want to be back in it. I do like, in general, the hand fights because they are just like, that's good. And I think having that idea that a blade is intrinsically there to either stab someone or hit them with it and remove all the sort of like fussy detail is a very good thing to have in a series. First, the twirling is dreadful, but the blades are all over the place. There's no safety in them, and now we're being focused on a single opponent. We could use the sword in a much more efficient way. Even if I were to twirl the swords towards you, you'd always want one blade in presence, always one blade doing something, never having the swords over here. At that point, I think the idea of restraining the two weapon hands becomes more important than actually taking the weapons out of the hand. So at that point, I would suggest that potentially you're looking at a way of either throwing the opponent as far from you as possible, throwing them down a really big hole on the other side of you might be a good thing. Two. Yep, she's dead now. Yeah, you're really looking at just absolute theatre here, and that's fine. It is what it is, but it's terrible, terrible sword fighting.
this idea of driving people apart to fight. So you don't want to be standing still, you don't want people to be managing the space while your space is getting more and more cramped. One of the things that is misunderstood quite often is that in pattern welded blades, quite often these were given mirror polishes. And I believe, unless this is anecdotal, that there's reference to people blowing on the blades so that the breath actually brings out the pattern weld for a moment so you can see it. So yeah, blades historically are incredibly highly polished in various different places, certainly in Japanese swords, that's the thing, certainly European swords, that's the thing. Interesting tactical decisions here. So you have a point where somebody has control of the blade, and if you think like the parrying daggers, you have really options to take the blade of the opponent on your dagger, or to take them on your sword and to attack them with the other. But in order to do so, you'd want to maintain that contact. So to do an action like this, with the opponent's blade still directly in the middle, doesn't make any sense really. So you had a point of control or a point of control, both of those being sacrificed. It's amazing that one of these people didn't die in the process of this. There should have either been disemboweling or a stab or whichever, or the other person should have ploughed straight through the middle of the space. From the viewpoint of a good cohesive fight scene that involves realistic technique, I'm going to give that 2. Okay, the first miracle of this fight is that they don't manage to kill each other. There are forms which consist about fighting around somebody. Usually the other person is disabled so that they're kind of in a position where you don't have to worry about them being prone or something like this, or perhaps you'll be bodyguarding someone, so it's a way of moving around each other. I would not really like to have my back to someone who is swinging something sharp and burning. So much of this is almost a method to show how he feels. So you have an expression of emotion going on in the fight scenes rather than necessarily being this very, very tight, cohesive fight. His anger is always explicit. Everything is these wide, powerful slashes that aren't necessarily good for defense. It's so heavily stylized. I think in things like the Revenge of the Sith, you have these very, very dynamic fight scenes between Obi-Wan and Anakin, and those, I think, are much more expressive in combat, even if the distance is a little bit funny, even if they're standing toe-to-toe and waving the swords around. There's a lot more aggression and interaction in that. As such, I think I'd give it a 5 out of 10, as in, it has aspects that I really enjoy. If I was going for my enjoyment of the fight scene, it would be an 8. I really, really love the Yoda fight scenes. I always have. Again, it's that point where you separate.
unfortunate. STRU is an Bine, iubire. I'm very good, my love. Yes, yes. What do you mean, man? Du-te, bă, tu știi cât de greu e să faci rost de materiale acum în update-ul ăsta? Fără netherite n-ai ce să construiești mare pe ăsta acum. E mai puternic, am impresia, și cred că e și mai rapid. Dar nu mai știu sigur. Nu. Dar să vezi jos, frate, cred că e până... vreau să fie pe fiecare colț de asta. Nu, să fie un jump, aici să fie, să zicem, până la 50, aici când sar să ajungi până la 100. Da, exact. Ar merge, numai că... Ar merge de fapt să pun și de-aia, dar aș putea să pun și spirală. Și să fie mai pe aici, alegeți. Că ți-am mutat patul de-aia. Și vezi că te auzi cu lag. Hai bă, că nu e așa departe. Oleu, eu am reușit să nu mai mor, dar să-mi bat picioarele când m-am băgat jos să minez. Deci, după ce ajungi pe la 0, latitudine la 0, ai de capul meu. Sunt niște cobblestone-uri urâte care abia se sparg. Și trebuie să dai în ele de-ți vine rău. Vezi că ai ultra lag. Ia dacă găsești. Vezi că ai mare lag, nu știu, dă-ți un test ceva. Da, la alea să găsesc blocuri de gold. Și chest cu iteme de gold și pe mine.
He trained his whole life on GTA 5 for that car. Da, este o delicatesă în China. Da? Acolo unde e zăpată de aia căcănară. 15.000? Damn. Sheesh. Ca lume. Horea driving. Do you like driving? Oh, of course. Oh shit. Fight. Hey. Ah, da, da, da. Ești în zona cu zăpadă? La noi e în bază? Sunt așa... Sunt niște... Sunt niște scheleți așa, gen Ghost. Păi PvP-ul e PvP, dar ăla nu e la cheats. L-am dezactivat PvP-ul că știu ce înseamnă să-i dai cuiva din greșeală un șu să-l arunci de pe munte. Îți poate confirma Ovi. Oh, very useful. Fuck yeah. Am nevoie de rahat de clay ca să fac de asta cum îi zice, bricuri. Să-mi bat piciorul cât de greu să faci un singur brick block. Da. Cum? Ah, da, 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 da. Pe am mai explorat și am pus eu așa. Am găsit și un village. Și acum am tras niște railuri și tot trag railuri ca să aduc villagerii aici. Ai văzut că m-am apucat să fac casa aia de am trimis-o pe grup. Am stat întâi, am făcut-o pe creative, am făcut SS-uri și acum eu fac pe survival. Nu, nu, adică rămâi cu jumătate de inimă. Ia de aici. Și puneți armura aia de ți-am dat-o.
Du-te, vezi că ți le-am pus pe toate, m-am dus jos să le-am pus într-un chest în camera de storage. Fuck off! Uf! Da, este ultima cameră înainte de mine. Nu, ăla e living room-ul. Cred că da. Bă, tot cenzurează numele, what the fuck? Play ghitare jurnal. No. Piss off. Ce? Ah, rip. Of, și tocmai ce vreau să-l întreb pe Horea cum îi place skin-ul meu de fascist, de dictator. Da, că e hor. Horea. Goddammit, Horea, dă-ți un test connection că me e a i l a g. Ai așa de mare lag încât dacă ai sărit 200 de blocuri n-ai muri. Efectiv, dacă ai sărit 100 de blocuri ai murit peste jumătate de oră la cât lag ai. Ce zici? Da, și e mult mai mult, vezi că mai sunt încă 100 de blocuri în jos. Am minat până am ajuns la minus 50. Deci efectiv am minat până am ajuns la minus 50 și după n-am mai putut să ies. Câți scheleți și câți zombi sunt aici. Asta îți dau și damage dacă cazi așa. Da, da. Oh, fuck. Habar n-am, sincer. Habar n-am, sincer, nici ce face cuprul. Am văzut că poți să faci niște lightning rod-uri. Dar nu prea le văd eu să... Oh! Frankenstein update, da? Ah, pune tu că n-am căcaturi. Hey, do you like my cum îi zice, my dictator outfit? What? No, I'm an African dictator. Is he a dictator? Da, eu nu am... Da, chiar că...
E gigantic, frate. Aici acum poți să construiești castele, în pui mei. Să faci underground, big, huge base. Mă rog, o schimba și Nether-ul, dacă știi. Da, Blacky, cave-ul este big, big, big. Oh, fuck. Da. Paint e... Creeper! Oh, Blacky nu mai are shield. Da, Blacky, it's fucking huge. It's big. Uite, uite, uite-te în jos cât mai e. E în broadcast la mine, gen. Bă, orea, fuck up! Fuck! Retreat! Oh, Blacky! It's Fancy, aka Gurdenfeld Tennis, aka Feld. Bă, dar what the fuck, tu vezi luminile alea așa random? Nu. Oh my fucking god. Dar nu, în afară de la, uite-te încolo, gen, zici că sunt torțe. N-am armură, ce mai contează. I have a dictators don't wear armor. I'm a dictator, man. Uite, vezi, dacă ești un master, nu ți iei damage când sar pe asta, uite, vezi? Hua! Hua! Yeah, you just need to be very skillful. Wow! Ninja style. Oh! Behind you! Pow! Băi, e baby zombie iară! Hore, e zombie! Oh! Unde e baby zombie? Horea, come here. Da? Nu, scuze. Horea, nu mai folosi netul că și așa e de căcat. Iar ai împuțit casa. Plătim curent, s-au scumpit gazele.
Yeah, but... Oh, fuck. God knows why. So, Blakey, how's life? Making money. Making bitches. Bă, frate, ce caută zombalei ăștia în casă? What the fuck? A venit un zombie cu lopata în până. A venit să lopetească. Și nici măcar nu i-a dat drop la lopată, doar a venit așa. Lopetation. Aoleu, trebuie să termin casa aia și mie lene. Pe creativ e mult mai ușor. Fucking hell. De sâmbătă. Am și jurnal, uite, am jurnal în care scriu chestii. Bă, ești prost. M-am văzut eu pe Irlanda. Dă-te-mi una mea, că n-ai băgat în fața mea. E star ce ești. Am văzut la el. E șmecher rău când și scrii și astea. Și nu știu dacă ai văzut pe grup, am trimis niște poze cu o casă care am făcut-o pe Creative și acum vreau să o fac pe Survival. Cred că e pe... Nu ești pe ăsta cu agenții secreți? Mă, dar trebuie să-mi instalez PS-ul, că e mai ușor decât să tot intru în chat. Așa. Let's go. Nu. Ce? Nu. Mâine bagă chestiile la reducere. Play și-a băgat bani în Minecraft. Uite outfit-ul ăsta de l-am pe mine. Cu The Dictator outfit. M-a costat 19 lei. 19 lei. Am făcut realm și mă costă și realm gen vreo 40 de lei pe lună, vreo 8 euro. Prima lună gratis și îmi dă și 15 texture pack-uri. Mi-a dat 15 texture pack-uri.
Și e chiar ca lumea, super ca lumea. Așa, next time mai repede. Cât de greu e, bă, să faci o casă în jocul ăsta. O să fac o casă așa de cu 2 etaje și o să aduc villager să stea aici. Bă, dar lumea știe să mă omoare. Oh, David! Ce faci, David? Still alive? Long time no see. Bă, ce repede s-a făcut seara, mâncați-și. Abia am ieșit. Nu, mă referam pe Minecraft. Nah, man, you're very dead, David. Deadest person alive. Hoi! Fuck. Nu, am făcut-o eu astăzi pe creative. Na, și eu fac asta pe mapa de creative și învăț să construiesc, dar chiar am învățat să construiesc chestii super, super ca lumea. Yes, yes, yes. Ok, cred că așa trebuie. Și unde stă aici? Bă, dacă e nașpa cu materialul ăsta, că pe bune cred că am stat jumătate de oră pentru 2 stack-uri de bricuri. Da, e cumva vanilla, dar puțin mai smooth, așa. If you had Minecraft, I could have gave you the realm code and you could have played with the texture pack. Ok. Poftă bună. Play, am mâncat astăzi creveți.
I ate your shrimp, friends. Yeah, the usual pizza. Pizza with shrimps this time? Or just pizza? Zic să încerci pizza cu shrimp, cu creveți. E foarte delicios. Nu știu să explic gustul, dar are un gust unic. They really be tasting well. Oho, o să vezi furnish înăuntru. Ăla cred că o să fie puțin mai greu decât casa în sine. Dar e mișto, știi cât mi-a luat să-i fac modelul? Cred că vreo jumătate de oră. E numai greu să faci rost de materiale pe survival, e foarte nașpa. Ba da, dar n-am ce face, că bricurile trebuie să fac rost de clay. Și clay-ul ăla se găsește așa puțin printre nisip. Ba da, dar e puțin. Rupi un shovel abia dacă faci 30 de bricuri. Mamă, dar mult durează să-mi dau piciorul să... Și asta o să o fac puțin mai modificată față de cum am făcut-o pe Creative. O să-i mai pun aici niște... gen sub scările de brick, de red brick, o să pun... cred că încă ceva. Ca să fie mai multă culoare, mai... Mamă, și shrimpurile alea au fost așa sărate, că mi-a cam scăpat sarea și untul era și el sărat. Încât efectiv, hai. Da, a fost bun, da. Am băut deja o sticlă de apă în nici 2 ore, cred. O sticlă mare de apă. Stai să dau pe altă poză să văd. Să văd de la lateral cum am făcut. Nu știu, l-a sunat Gagica sa și după he went silent. I bet Gagica sa asked him for marriage. Am foarte mare încredere în evoluția mea aici și la fel de sigur aș fi mers la Consiliu precum am mers cu acest pe Oricum, pe mine nu m-a surprins nominalizarea lui, în schimb, m-a surprins reacția tuturor, că toată lumea să-și ca pe mine să mă nominalizez. M-a amuzat chestia asta. Cred că toată lumea locuiește în baracul aici pe insulă, adică e de discutat toată lumea. Și totuși nu se discută absolut toate lucrurile și atunci, acolo în fața Consiliului, normal că atunci toată lumea e mirată când You have to see it when it's finished, man. It's gonna look sick as fuck. Oh, any news about your test? Oh, we need to celebrate. Blackie ain't gonna die. Damn, even better. Fuck yeah. Because of that, I'll let you name the villagers. El vrea să zică luptă de gherilă, dar nu știu ce luptă de gherilă, deci el că e un fel de mielușel, de iepuraș, nu știu ce, ceva mai soft așa, nu știu ce este. Pentru că el, care era destul de vehemen și destul de certăresc, la început, dintr-o dată, bum! Scuză-mă, n-am văzut tare, scuză-mă că, dar mă înțelegi, dar mă scuz, te rog frumos. Bă, frate, ori ești bărbat, ori te scuz pentru orice ai de spus. Bă, dacă am ceva de spus și știu că am dreptate și am crescut în religie să spun, da, bă,
E ca mine așa, cum zic eu. Dacă aș fi fost în locul tău, aș fi făcut exact același vot. L-ai fi votat pe Cerebel? Da. Eu cred că el nu a înțeles faptul că a fost un vot strategic, că nu-mi doresc ca el să plece. Mie nu mi-a plăcut. Yeah, just after marriage, like a good Christian. What do you mean fuck marriage? Oh my god, it's so haram what you said. God will strike you with lightning for that. Și cu toate astea, el vine cu pozitivismul extrem. Nu să fie și el. Yeah, very lucky. But this means that you can't get HIV, so Playgate will go fuck horse with condoms from now on. Thank you, Blakey. You opened my eyes. Se străduiește, nu zic, nu? Dar la urma urmei nu trebuie să te străduiești, trebuie să aduci puncte. Trebuie să mai întâlni repede, să ajuți echipa. N-avem timp să stăm fiecare în față să aducă puncte. Nice. A făcut un atac personal la mine, la care n-a avut sens, că eu nu aduc puncte. Ce tip? N-am cum să fiu de acord. Ah, Și a spus interesting. că asta înseamnă să fiu egoist, că n-am adus puncte. Că în ultima perioadă n-am adus puncte, dar care așa a zis. Și Nu, scria punk și după semnul nazist tăiat, pentru că punkerii sunt foarte antinaziști. de când a venit la Survivor, a adus 2, 3, 4 puncte, dintre care cele de la Yeah. Eu aduc foarte multe puncte și chiar mai multe decât a adus. Și cel mai bun, eu zic părerea mea pe traseu, că ai cea mai mare viteză. Da, pe traseu. clar. bărbatul bărbaților. Regnele. Primit? Yeah, crazy in the sense, oh, you're a fucking Nazi, you fucking bitch. La modul ăla. That kind of crazy. Ce face? Mă uit acum să-i băte pe Ce? mine, stau numai același loc. Zici că, bă, băiatul, te mai la stânga. Nu, ți pe la mine. Dă-mă mai la stânga. Nu, ți pe la mine. Punkerii așa sunt. Ceva e în regulă, trebuie să mă bag pe aia de creativ, că nu văd de aici. I fucked up somewhere and I don't know where. Singurul feedback real pe care ți l-aș putea da e că mi se pare că uneori, tot timpul, nu cu mine, uite, nu cu mine, și eu doar cum ai zis tu că observ, Ce? poți fi un pic irascibil, la modul să te Unde? aprinzi repede. Pe el nu-l interesează de alții, el nu știe să Ah. este Well- centrist, totul este în jurul lui și... Oh, then you know what to do. Acasă chiar am stilul ăsta, aici nu am fost. Bye. Am putut să situația să fiu la fel. Dar altfel, eu n-am avut de asta, dar am văzut pe ce te aprinzi. Adică tu te aprinzi când cineva spune o întrebare care are un răspuns logic și ești gen, bă, frate, dar gândești și tu, adică... Jur, mor, uite aici am stat. Gen, în cutie, dar în același timp... Știu că să am răbdare și trebuie să... Corect. Laura mi-a confirmat că sunt pe drumul cel bun, am și eu vina mea, punctele mele slabe, la care încă mai lucrez, e normal. Dar cu siguranță la un moment dat se va umple și paharul meu și cred că am să răbunesc. Pentru că, ok, dețin, încerc, mă adaptez, respir, inspir, dar la un moment dat se va umple paharul și în momentul ăla o să refulez. Până atunci, mai e. Îți iei un ciorap mai gros la tine. Îți iei un training mai gros la tine. Îți spui haine la uscat. Spui pătă la uscat dacă e uite.
ai grijă de lucrurile tale. Bă, dar m-am convins că Otilia e super fac, n-am ce să fac, să spun din punctul de vedere. Nu știu acasă cine ai grijă de ea. Să înceapă lupta! Răspunde foarte bine, se echilibrează! Max, rapid cât tine! Iată ce schimbă, bun are! Ce evoluție spectaculoasă au avut amândoi! Când ai colțul, să mă chem să scârbeni ca pomenire! Ok. Oh fuck, it's night time. Am împărțit așa cartofii în două. Ăștia cei mai mici. Să ținem așa cu totul, cum am zis, să-i pistăm și să-i prăjim. Așa, și am mai rămas așa mulți pe care sunt mai mari. Pe care îi împărțim fiecare câte unul și face ce vrea cu el. Cine vrea să-și fiarbă, să-și fiarbă, cine vrea cop, cine vrea prăjit, fiecare face ce vrea cu el. Eu m-am să punem pe ăștia un schimb deodată și să vină fiecare să face o leacă și ea. Dar acum nu să stea să fii că e... Bă, iată, pentru e cel mai polit de rând, ca și ca societate, acum faci de cea mai mare porție, nu știu, să faci de afaceri. Ia, puiul ăsta, scrie pe fiecare cartof, 1, 2, 3, 4. Păi și așa scrie pe care cartof vrei. Lasă-mă că e El nu alege, el nu alege. Noi am primit cartof, da, noi am fost foarte fericiți. Și e normal ca toți cartofi să nu fie același mărime. Toată lumea știe asta. Și adevărul este că toată lumea mereu vrea să iei cel mai mare. Așa facem. Hai. Numai. 5. Până la 6. 8. 11. Și a rămas, eu am spate, nu știu. Ce e unul? 9. Nimeni a zis. 7. 5. 3 nu spune. 3, zis eu 5. 3. 2. Și ce a rămas? 11, eu am dat. Și 10 la 10 al 10. Hai, 6. Așa e. Nu. Așa e 1. Lăsați-l pe Blade, mă, lăsați-l pe Blade. 2. Este! 7. Vede. Cea mai mare toate! Am primit pe cel mai mic din ăia. Da, a fost și ideea mea, că eu am zis. Dar asta este, n-avem ce face, așa a ieșit, așa mâncăm. La Consiliu n-am fost de acord cu ce a zis Gringle, că noi suntem falși, că nu vrem să ne ținem conflictele, că le ținem pentru noi în timp. Spre deosebire de războinici care poate încă n-au curajul să vorbească în public și de multe ori se prefac. Și vorbesc poate fals, doar ca să dea bine, îi înțeleg, sunt la început. Știi cum cred că a fost gândirea lui? El spunând asta, și-a luat, să spunem, laudele pentru că acum are dreptate, el chiar spune, știi? Adică el chiar și când a pus-o pe noi, că noi nu avem curajul și el este ăla curajos din echipa faimoșului care spune totul, știi? Se vede că Emil nu prea duce puncte, Cerebel cam aduce puncte. Cam duble, triple față de Emil. Nu știu cum a putut să zic asta. Nu știu cum, dar a spus-o. Și foarte bine pentru noi, că acum cred că e acolo o bătaie, să zicem așa, în echipa lor. Cu siguranță la următorul joc o să vină și o să spună suntem bine, suntem ok, suntem pregătiți, you know, de this game and nothing. Winner is here.
mie de la băieți, la faimoși, cei mai simți care fac cerebeli, știi? Și chiar nu mai știu că era la cerebeli, având în vedere că el, bă, chiar are viteză pe traseu, având în vedere cum arată, chiar a adus puncte, deci chiar o să și la sfârșit, adică la final, trage de el, se implică. Și a plăcut foarte mult discursul lui de la Consiliu, cum a vorbit, adică a vorbit liber, și a susținut punctul de vedere. Na, acum, nu știu de ce nu l-au votat pe Cătălin, cred că le-ai votat de... Deci când de acum doar de cerebel, dar Otilia și Radu. De Otilia... La Radu mă așteptam să fie votat. Acum am văzut că Rengle schimba parerea, ce el a zis, pentru că înainte să spun, pentru el să spune un nume, am crezut că, pentru că descriere tot ce a spus, nu doar eu și cu colegii mei, au crezut că e Catalin Smărdescu. Dar după a zis Cerbel. Am fost șocat pentru că Cerbel e altfel. El nu e perfect, nimeni nu este perfect, dar nu pot să cumpăr Cerbel Catalin Smărdescu. Astăzi m-am trezit cu chef de muncă, să zic așa. Am vrut să fac o groapă în care să facem un foc pe plajă, să ne strângem seara, când mâncăm și noi orezul nostru de toate zilele, să-l mâncăm seara în jurul focului. Și am făcut o groapă, iar după m-am mai gândit că am mai făcut ca un fel de consiliu, să zic, în miniatură. Nu dau pe nimeni afară, ca să știți. Și am și unealtă aici, pe care am săpat. Și acum vreau să fac o surpriză în fața cabanei, să zic așa, unde strângem noi lemnele, le-am mutat în altă parte, că nu-mi place cum se vede. Și am făcut curat și vreau să fac un mic iaz celestial, să zic așa, care o să-i surprind pe toți, că nu știe, toți m-au întrebat ce vreau să fac și încă nu le-am zis. Când o să-l termin, o să vadă atunci. Să înceapă lupta! Răspunde foarte bine, se echilibrează! Max, cât bine! Iată ce schimbă, bun are! Slab ai! Slab! Ce evoluție spectaculoasă au avut amândoi! Când ai codul, să mă chem să scând pe Liga Pomelie! Ok! Jonglezi curate la mai multe bănci? Asigură-te că nu se majorează. Mută-ți creditele la OTP și vei avea un singur credit de nevoi personale. Verifică.
mai ia și eu, mă! Eu cred că mai e 2 locuri libere. Să mor tu. Las fierbinți, mâine și joi, la ProTV. Ce faci? Ia capul splat! Vezi acum în avans episoadele noi de miercuri și joi pe Voio. Vin cu planuri mari. Am 15 ani. Am dezvoltat ideea de afacere, a cărei misiune este educarea adolescenților despre sustenabilitate. Un suflet în tot ce fac. Eu cred în afacerea mea, eu cred în sustenabilitate și cred că este un concept foarte important al viitorului. Perfect. Tu ești un om corect, etic, un model. Petra, te iubesc. Merită un loc în Imperiul Leilor. Investește în tine. Mâine la ProTV. Emisiune sponsorizată de George, primul banking inteligent pentru un business inteligent. Oriunde ai fi, oricând vrei, fără pauze publicitare și cu o zi înainte, vezi MasterChef pe Voio. Mai bine că vă găsesc pe toți. Sunteți ok să purtăm o discuție cu toți în legătură cu ce am fost eu la Consiliul, că sunt să găsiți niște lucruri și mi-a plăcea să le rezolvăm între noi. Primul lucru care m-a deranjat a fost faptul că n-ai înțeles nominalizarea sau poate să mai așezat informația în capul tău și că ai luat-o un pic personal, în sensul în care în motivele și motivația mea pentru a te nominaliza au fost generale, spre o schimbare și evoluție și mi s-a părut că tu ai luat-o un pic personal și în atac. Doi, m-a deranjat faptul că mi-ai anulat existența în acest concurs prin a spune că punctele mele nu sunt valoroase, că quizul nu e valoros, deși am adus foarte multe puncte și de fiecare dată când s-am încăt am adus, cât la tot, cât la pudincă, cât la sandwich-urile cu ton și mi-aduc aminte cât de mult ne-am bucurat de clipele acestea, m-a durut să mi le anulez. Și al treilea lucru care m-a deranjat a fost faptul că la un moment dat ai spus tu că ești singurul care are cerebel în echipă și oarecum ai făcut toată echipa asta. Gen, ai sublinat-o, ai pus-o sub tine. Și ultimul lucru, faptul că nu ai înțeles, adică ai luat-o prea în serios când eu ți-am spus, și acum spun la microfon, se audă că a fost strategic și că nu-mi doresc rău să te mă să pleci, te consider om super valoros al echipei, nu cred că vei pleca. I-am lăsat pe colegii mei să mă pună la colț, le-am dat dreptul fiecăruia să mă ajute să mă educe, să-mi dea niște sfaturi, le-am lăsat dreptul ăsta, asta ca să fiu eu, nu știu, un fel de Big Brother, să fiu un pic, să las de la mine, să le dau dreptul la replică, cum ar veni. Le-am înțeles. Și atunci am înțeles-o, dar până astăzi mi s-a clarificat mai clar că a fost o alegere strategică și știam de la început că o să fie o alegere strategică, dar întotdeauna pun preț pe cuvinte și pun preț pe ambalaj. Atunci sunt atent la ce alte acuze mi se aduc. Atunci sunt atent la ele și am reacționat. Nu cred că am reacționat agresiv, tocmai că n-am vrut să spăl rupe, mai ales când am susținut treaba asta, ca să fiu cât se poate de generalist, dar de adevăr când am zis despre aia cu CRB nu m-am gândit că o să simtă toată echipa că am făcut-o proastă. Referitor la puncte, nu am pus să iasă în evidență că punctele de la quiz nu contează, la modul ăla. Contează că mâncăm. Nu contează pentru joc, unde tot echilibrul jocului stă în imunitate, care nu pleacă, da? Cu siguranță, încă susțin că am luat mai multe puncte decât tine. Ok. Cu siguranță. Eu am vrut să mi le țin pentru că consider că o să stau destul de mult la Survivor și o să ajung să ne amestecăm și cu războinicii și o să ajung să discutăm despre puncte și aș vrea să am
istoricul meu pentru că memoria nu mă mai ajută. Acum, pentru că nu sunt cum sunt ceilalți, noi aici am vorbit că ne acceptăm așa cum suntem. Nu încercăm să schimbăm unul pe altul. Nu, dar trebuie să punem umărul fiecare. Asta am înțeles, nu trebuie pune umărul, dar nu am venit aici să ne schimbăm unul pe altul. Suntem separați, să ne cunoaștem unii alții, dar vieții, fițe, nu? Acum ne cunoaștem. Dar n-am venit aici să devenim prieteni sau frați sau... Am venit aici să suntem în grup, ne batem cu eranții, câștigăm puncte și mergem mai departe, nu? De-aia am venit aici, nu să fim prieteni, nu să fim nimic. Suntem amici, suntem colegi, suntem ce vreți voi acum. Ce repede, vrei să fii prieten cu mine și m-ai mințit că vrei să fii prietenul meu? Fratele meu, de acum încolo, ai grijă de tine singur. Eu nu te mai apăr. E problema ta. Ce faci de acum încolo? De când așteptăm cartofii ăștia, eu cred că îi aștept, cred că de când am venit eu acasă mâncam aproape la 2 zile de acasă în fiecare zi cartofi prăjiți și mi-a simțit gustul de cartofi. Să luăm, adică să primim niște cartofi pe care i-am primit acum și să-i drobească cu oca, să-i facă pe partea și partea să-i prăjească și să-i mâncăm. Și acum când am primit cartofii ăștia, i-am separat pe cei mai mici, pe cei mai mari, o parte, adică un cartof de persoan drobit și făcut cum ar putea și restul fiecare să facă ce vrea cu cartoful lui. Este gata. Haide. Doamne! Ia, dar s-a prăjit. Am visat la acest moment. Stai, fericit aici. Vreau și eu niște urei. Nu știu. Că nu știm că dacă știm mâncare sau comunicare, orice ar fi, orice ar fi, pentru ce ați vrea să fie. Și mâncare, comunicare. Îmi doresc la următorul joc să fie comunicare, pentru că știu că se apropie Valentine's Day și mi-aș dori din suflet să prin orice din inimă, nu contează ce primim, dar să știu că primesc ceva de la iubitul meu, să văd, nu contează, pentru că poze știu că nu o să fie, pentru că am primit poze. Sunt ultimele momente în care mai avem fotografia, nu-mi vine să mă despart de ea, vreau să o țin acolo, măcar să o văd zi de zi, că m-am uitat zi de zi la ea și înainte de culcare. Mi-e greu să mă despart de fotografie. Pentru că atunci când îl văd pe fiul meu, nu știu, simt foarte aproape. Echipa faimoșilor devine din ce în ce mai mult echipa războinicii faimoși, războinicii rămân doar simpli, așa că am toată încrederea că această nouă mentalitate pe care noi o avem o să ne facă.
cruciei, am auzit tropote, alergături în baraca noastră, se mutau de colo-colo, pe unii a plouat, pe unii nu, ne-am amuzat, nimic nou, să știi, adică e ceva normal. Suntem bine, suntem motivați, suntem la joc, vrem să câștigăm ce ai adus acolo, acolo undeva, dar suntem pregătiți, să știi, azi e ziua noastră. Otilia, vreau să vorbim ce simți tu înainte de acest joc. Cum am spus și atunci când am avut jocul de imunitate, că am simțit că o să câștigăm, la fel simt și astăzi și sunt sigură că o să câștigăm. Eu să fiu acolo cu colegii mei, să mă rog pentru eu să-i susțin astăzi, să putem să comunicăm și noi cu familia noastră, pentru că ne este foarte dor de ei. Și cu Dumnezeu înainte, Doamne ajută! Vă mulțumesc, baftă, faimoșilor! Și vouă și războinicilor vă spun, pregătiți-vă să fiți surprinși! Normal, și dacă te împușcă în picior, îi să mor instantaneu. Face contact un vas de sânge cu aer, aerul se duce la plămâni și ești insta-kill. Așa a început noaptea bine, le-am pregătit o surpriză colegilor mei, am făcut un loc pe plajă unde am făcut focul pe tabără. Nu-i de-aia, pe loc. Dacă te împușcă cineva în picior, e risc ca în 2-3 secunde să mori. Recompensa, că ne-am obișnuit și cu ploaia seară și avem și apă aici. Stefania, ce ai de gând să arăți tu pe traseul de astăzi? Eu am găsit, suntem... Aia e ultima problemă. Așa, e nebuna la culcare, iese Nick, zice, ha, nu-mi plouă. Și vine așa de nicăieri, 10 minute, strigă toată seara, zice, mama, e de ploaie, căutăm perciuri să ne punem să dormim și dormim chimiți așa, frigurați toți, la cât îți de noaptea, atât de mică mă fac într-un colț acolo și stau și dorm noaptea, dar suntem pregătiți, abia aștept să intrăm pe traseu, să dăm cu ei de apă ca la carante, așa cu bățele, abia aștept, o să fie super fain. Am înțeles? Bonicilor, voi cei de acasă trebuie să știți ca de fiecare dată că dacă acolo în civilizație discuțiile despre vreme sunt sociale, sunt de complezență, aici faimoșii și războinicii se luptă inclusiv cu aceste elemente ale naturii dezlănțuite și pentru asta aplauze pentru voi. Vă meritați supranumele de supraviețuitori pentru modul în care veniți la joc. Iată-ne la joc, jocul pentru comunicare. Vodafone te conectează cu tribul de acasă. Iar recompensa de astăzi a fost aleasă de persoanele voastre dragi, de cei care vă cunosc cel mai bine și care știu cum să vă ofere o bucurie. Curioși ce se află sub cupolă? Curioși ce se află sub cupolă? Ei bine, sub cupolă se află 3, 2, 1 și o surpriză se află sub cupolă. Ei bine, iar surpriza venită de la cei de la Vodafone, de la cei de acasă, este... Wow! Da, logică mare. Veți asculta muzică! Va fi ca și cum ai fi la concert, în primul rând alături de cei dragi. Împreună cu Vodafone și tribul de acasă, sunteți mai puternici. Otilia, cum simți această recompensă? Abia aștept să ascult melodiile mele. Fac și un concert pe gratis! Deci prima oară un concert pe gratis pentru faimoșii mei. Elena Matei, piesa ta preferată, dacă veți câștiga. Cum sună asta din toate punctele de vedere? Neapărat să ascultă muzică și să mă simțim bine, pentru că cred că o să-mi iau o energie foarte, foarte, foarte plăcută. Ăsta e spiritul foarte faimos, foarte războinic. Să găsiți tonalitatea potrivită pentru a câștiga astăzi. Faimoși, războinici,
pentru a câștiga recompensa oferită de Vodafone și aleasă de cei dragi care vă cunosc cel mai bine, astăzi aveți o probă, nu un traseu, o probă. Asemenea cavalerilor din alte timpuri, aveți un turnir. Fiecare dintre voi o bârnă cu două manșoane bandijonate, stânga-dreapta. Sunteți pe o punte îngustă, o palmă, lățime. Scopul este să-l împingeți pe celălalt în apă. Din două runde jucăm. Atenție însă la faulturi, foarte important. Nu sunt permise și luptătorii de ring știu asta. Nu sunt permise loviturile interzise, evident. Mai sus de gât, în zona de jos. Foarte important, se pot face secerări, se pot face lovituri în zona brațelor, însă căutați să-l împingeți cu partea bandijonată pe oponent și băieții și fetele. O regulă foarte importantă la proba de astăzi este aceea conform căreia concurenții trebuie să lupte exclusiv în interiorul zonelor marcate corespunzător, astfel faimoși în interiorul zonei marcate cu roșu, războinici în interiorul zonei marcate cu albastru. Se joacă până la 10 și cine îl dovedește pe celălalt de 2 ori, astfel cine cade în apă de 2 ori, adversarul lui primește punctul, veți intra pe traseu, veți face proba, 5 băieți și 3 fete din fiecare trip. Aveți un minut să faceți strategia de la faimoși, nu intră Radu, Itu și Otilia, de la războinicele la Matei. Nu au primit acceptul medicului să intre pe traseu, un minut să faceți strategia de luptă și revenim. Mie indiferent pe cine. Tu oricum câștigi, tu oricum câștigi. Dai cu de pământ, normal. Băi, nu e nicio problemă aici. Aici nu trebuie să fie asta de gamă. Adică aici cu o chestie foarte... Da, eu înțeleg. Eu nu să stai cu tu. Părerea mea, până la urmă, noi aleg pe fiecare cum e cel bine. Minutul de strategie s-a încheiat, faimoșii aleg primii. Doru. E bine, rândul de la faimoși alege Doru de la războinici, rândul războinicilor. Oana de la războinici alege Natalia de la faimoși, rândul faimoșilor. Marian de la faimoși alege Relu de la războinici. E rândul războinicilor. Ștefania de la războinici alege Laura de la faimoși, rândul faimoșilor. Alexandra. Elena Chiriac de la faimoși alege Alexandra Duli de la războinici, rândul războinicilor. Cătălin. Alexandru Edelcu de la războinici alege Cătălin de la faimoși, rândul faimoșilor. DJ Miles de la faimoși alege Ionuț Popa de la războinici. E rândul războinicilor. Cerebel. Alex Delea de la războinici alege Cerebel de la faimoși. Dragi concurenți, vă cunoașteți partenerul de turnir. Că turnir va fi, mai rămâne de spus un singur lucru, să înceapă lupta pentru comunicarea săptămânii la Survivor! Turnirul de debut se dă între Cerebel și Alex Delea. Pregătiți? Pornesc acolo băieții, fiecare câte o tijă, care în apă primul, Alex Delea, al doilea Cerebel, dezechilibrul. S-a produs întâi la războinic. Avantaj Cerebel. Pregătiți? Pornesc băieții, avantaj Cerebel. E vânt la rafală din jungla acolo. Cade Cerebel. Doborât de Alex Delea, egal avantaj. Avem o rundă de departajare și este chiar primul turnir al jocului pentru comunicare de astăzi. Atenție! Pornesc cei două punți de lățimea unei. Iată, cad acolo amândoi în același timp. A avut un atac Cerebel, a răspuns Alex de la cad amândoi în același timp. Avem photo finish. Ai pierdut, Alex, care e? Primul turnir al jocului pentru comunicare de astăzi s-a dat între Cerebel și Alex Delea. Fiecare câte un avantaj, egal avantaj, au atacat în același timp, s-au apărat, au eschivat în același timp. Regula este că, practic, punctul merge la cel care rezistă mai mult pe platformă. Au căzut în apa amândoi. Cel care a atins primul apa însă... Cerebel, punctul merge la războinic.
Ideea e că și căzut. Se mișcă foarte tare. Ce balans, da? Ține un picior. Cum e? Ține un picior. Pe față. Da. Înțeles? Și cea mai bună este să împingi pe față. Pe față e mai greu. Pe față e mai ușor decât pe spate. Se mișcă rău decât să Dar tu primul sau să fii atacat prima dată e mai bine. Se mișcă pe doua foarte tare. Deci nici nu faci. N-ai timp de echilibru. Deci ori faci strategie, lovești și în cădere îi mai dau una când ataci, ori și când rămâi pe poziții, aștept să-ți dea, dar vezi că se mișcă mereu. Fiind expert în lecții culinare, rețetele rafinate mă încântă. De aceea recomand rețetele gourmet fanilor mei. De exemplu, gourmet gold pate, ușor, aerat și delicios. Divin și sunt răsfățat așa în fiecare zi. Gourmet pentru pisici cu gusturi rafinate. Purina. Fie că le savurezi cu emoție sau cu pasiune. De mult. Nu știu, nu zis. Cu Cio Popcorn, filmele sunt mereu pe gustul tău. Începe cu la de calde sau gata preparate. Cio Popcorn, filme pe gustul tău. Faci mai unsă? Spatele uns? Altfel merge treaba. Diflexigel este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. End of Season Sale. Acum la Fashion Days. Intră în aplicație și nu rata reduceri finale de până la 60%. La gici călduroase, diete cool și multe alte articole de iarnă. Comanda acum. Ai livrare rapidă în EasyBox și retur gratuit. Fashion Days. Ia orice produs din campania Smart și scrie codul de pe bon pe kfc.ro/smart promo sau prin SMS la 171. Poți câștiga un Smart Menu la orice KFC din lume sau alte premii zilnice. Smart Menu la doar 16 lei. KFC. Când te joci, ai un sentiment unic. Iar ce faci în joc devine parte din realitatea ta. Nimic nu poate opri Emoția. Tot ce simți când te joci este real. Asta înseamnă Real Magic. Vreau să fiu activă în fiecare zi, chiar și când apar durerile menstruale. De aceea, eu am încredere în Nospa. Nospa, puternic la fel ca mine. Indiferent de situație, când culoarea părului meu arată bine, simt că mă descurc cu toate. Chiar și la sală sau în diminețile grăbite. Color Naturals. Păr hrănit, culori mai bogate, îmbogățit cu 3 uleiuri, hrănește intens părul. Șapelul meu este mai bogat. Blondul meu este mai luminat. Și fire albe? Niciunul. Color Naturals. De la Garnier, natural. De ce să fii pătreabă când poți să o mai lungești? Intră pe Check-in, magazinul online Checkback cu produse bancare 100% online ca să ai mai mult timp pentru tine și cei dragi. Checkback, parte din viața ta. Nu distradează arsurile gastrice prin reducerea producției de acid în stomac. Am și arsuri gastrice. Acum iau nedisuat pe zi înainte. Nu dispus la arsuri gastrice. Ferrero Rocher transformă fiecare moment într-o clipă de aur. Momentele în care alegem să ne bucurăm devin clipe de aur alături de Ferrero Rocher. Știu, Patusin sirop? Da, avem. Patusin, calmul sirop, are efect calmant asupra iritației gâtului și a corzilor vocale prin asocierea mierii de mană și a extractelor din plante și fructe. Patusin, am spus Patuse! Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție prospectul. Un produs
Arofarm. Savorează premium pudding cu gust rafinat de ciocolată belgiană. Încearcă senzațiile dulci acrișoare de vanilie cu căpșuni. Descoperă caracterul puternic de fistic sau delectează-te cu parfumul de vanilie bourbon. Alege premium pudding de la Dr. Oetker. Până și albinuțele răcesc. Wow! Ce bun e! Propolis ce răceală și gripă în curi ajută organismul în lupta cu răceala. Păr încurcat, fragil, irretastante și vârfuri despicate, 5 probleme, o soluție. Noul SF Total Repair 5, formula cu până la 10% concentrat reparator cu cheratină XS. Părul deteriorat este 100% reparat înapoi la starea lui naturală. Noul SF Total Repair 5 de la L'Oréal Paris. Pentru că meriți. La Kaufland ai totul dintr-o singură oprire. Între 16 și 18 februarie ai roșii mini Roma 1 kg la doar 12,99 lei. Ca clasic brânză mascarpone 250 de grame la doar 5,49 lei. Și Pepsi băutură carbogazoasă 2 litri la doar 3,95 lei. Atât de ieftin. Kaufland. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Noi suntem aici să căutăm trufe. Iată că a găsit-o. E incredibil. Pălinca cu aromă de marihuană. Poate aveți un produs bun, dar nu știți ce să faceți cu el. Mie îmi place pălinca. Putem gusta? Da. Și eu vă bănuiesc că ați venit aici să vă faceți reclamă. Imperiul Leilor investește în tine. Mâine la ProTV. Emisiune sponsorizată de George, primul banking inteligent pentru un business inteligent. Unde vin la ora asta? Unde ai? Mamă, cât de tare! Câți ani ai? 5 ani. Ce ai acolo în remorca aia? Cărți de ale mele. Aș vrea și bicicleta. Știi pinul de la cardul părinților tăi? Nu-mi dă voie, tata. Ce-mi dai? Bobonete. Românii au talent. Vineri la 20:30, numai la ProTV. Surprizele te așteaptă la Românii au talent. And you got to pay a price. There's a crazy guy in my high school. I need to speak to him. Campbell. Teachers fight. Teachers don't fight. Ai spus, Charlie Day. Hai să ne batem vineri la ProTV. 1-0 pentru războinici. Avem primul duel al fetelor. Laura Giurcanu, Ștefania Ștefan se înfruntă în duel, în turnir. Pregătite? Pornesc, fetele se tatonează acolo cu manșonul albastru. Amândouă atac al Laurei, atac prin împunsătură. Ca săbile din vechime, însă mult mai sigure, dar nu mai puțin dure, pentru că iată urmează. Lovituri lovește bine Laura și Elana acolo, poziție foarte bună a picioarelor. Cele două fete, faimoasa și războinica, se întâlnesc. Rezistă bine fetele acolo și în față și în spate lovesc. Cu manșona a coborât acolo Laura. Foarte bun, o împinge acolo Ștefania, iată. Și Ștefania e cea care a reușit să găsească acolo dezechilibrul. Cade Laura Giurcanu. Avantaj Ștefania Ștefan. Avantaj pentru Ștefania. Începe runda a doua. Pregătite? Pornesc acolo. Importantă precizarea. Odată ce a căzut în apă unul dintre concurenții, cazul aici Laura Giurcanu e mai grea. Acea pârnă cu cele două manșoane. Se ține bine acolo Laura. Atacul ale Ștefaniei. Iată, s-a dezechilibrat către spate. Acolo Laura a dezechilibrat-o pe Ștefania. Împunsături acolo, atacuri succesive ale Laurei. Foarte bine rezistă și Ștefania acolo. Luptă foarte bine fetele. Cu împunsături, cu lovituri șterse. Ștefania asociată crucișează acolo lovituri repetate la același punct ale Ștefaniei Ștefan. O ratare a Laurei. Iată, îi oferă spatele. Iar acolo Laura n-a rezistat atac.
atacurilor succesive ale Ștefaniei Ștefan 2-0 pentru războinici. Asta a fost o fază amuzantă la asta și am râs așa de tare încât mi-a sărit o mucă așa și a târnat. Și a fost mission aproape impossible să merg până în capătul camerei să-mi iau șervețele. Nu, gen mi-a târnat așa mucul și am lăsat tableta așa cu precizie, telefonul, controllerul. Așa nicio mișcare greșită și am reușit să-l iau clean. Runda se anulează deoarece Cătălin Zmărădescu a depășit cu piciorul drept linia, marcajul prezent acolo, o luăm de la capăt. Alexandru Nedelcu, Cătălin Zmărădescu 2-0 pentru războinici. Atenție! Pornesc băieții, foarte echilibrați acolo, fiecare pe suprafața marcată, e foarte important pentru că tijele au fost măsurate precis. Iată, lovește acolo, foarte bun atacul Zmărădescu, discurs și la dezechilibrat într-o primă instanță, Alexandru Nedelcu cade în apă, avantaj Cătălin. Avantaj Cătălin Zmărădescu, începem runda a doua, 2-0 pentru războinici, atenție! Tatonează, atacul e pornit de Alexandru Nedelcu, iată, schivă acolo sus jos, s-a dus Nedelcu către pieptul lui Zmărădescu, încearcă o secerare ușoară, n-a dus gesul până la capăt Cătălin, sportiv de ring acolo, Cătălin Zmărădescu, Alexandru Nedelcu, iată ce schivă, bun are, atac al lui Zmărădescu, lovește în piept acolo și cade Alexandru Nedelcu, punctul merge la faimoși, 2-1 pentru războinici. Trebuie să vă concentrați, ai toate chestia. Nu știu ce-ți fac să vă dau, înțelegi? Bravo, bine, bine, Trebuie să-i schimbi să faci de angol și să-l ataci atunci. Ideea este că nu te-a avut. Știi ce am făcut eu? Mi-am făcut să avansez, te-ai lăsat și în momentul în care te-am am intrat în ești în live. A fost o chestie. Eu asta am făcut. Dar că nici unul n-a vrut să-l ia la înlăciută, că l-aș Cine pierde punctul ia pe... O să legem primii, cine pierde punctul ia pe el. Mie nu mi frică. Știu. Eu chiar îmi doresc să primesc o melodie cântată de Matilda, de fiica mea. Pentru că m-a arătat când a fost ziua mea, de obicei încântă de ziua mea, și vreau să cânt de acum. Eu asta vreau, melodia eu vreau. Sper să... Bine pregătit? Cu 2-1 pentru războinici, intră pe puntea de luptă Emil Rengle și Doru pentru războinici. Doru, atenție! Unul fața celuilalt, atacul e inițiat de Doru, Doru răduță, iată-l pe Emil, a încercat să reziste acolo. Doru a coborât centru de greutate și îl învinge în prima rundă pe Emil Rengle. Avantaj Doru, pregătiți? Atenție! De 2-1 scorul la general pentru războinici. Au și faimoși un punct. Iată acolo, Doru. Doboară acolo, Rengle pe Doru, dar cad amândoi băieții în apă. Photo finish. Am avut photo finish între Emil și Doru. Aveam avantaj la Doru. Foarte, foarte apropiați au fost băieții, s-au dezechilibrat. Primul care a atins apa însă... este Doru de la războinici, astfel încât avem
Avem egal avantaj. Continuă bătălia dintre Emil Rengle și Doru Răduță. 2-1 scorul la general în favoarea războinicilor. Atenție, pregătiți! Runda T de partajare, egal avantaj, ataca lui Doru acolo, rezistă bine Emil, iată! Reușește Emil Rengle în atac frontal, să-l doboare pe Doru Răduț, a recuperat ce a învins acolo Emil Rengle. Egalitate 2-2 între faimoși și războinici, restabilită de Emil Rengle. Mulțumesc! Vreau să dansez pe piesele tale. La concerte sau interviuri? Deci dacă prietenii mei nu mi-au trimis o manea, dacă prietenii nu mi-au trimis o manea, mă supăr. Nu. Să înceapă piesa. Hai să facem semnul. N-am mai făcut de mult. Haideți, n-am mai spus. Cuvânt la rafală deasupra bazidului unde sunt cele două, Natalia și Oana, dar și cu 2-2 între cele două triburi. Fetele sunt pregătite, atenție! Pornește cele două ataca Natalia la piciorul drept al Oanei, picior de echilibru. Se dezechilibrează Oana, acolo din dezechilibrare încearcă Natalia, iată, atacuri către acest picior, către piciorul de echilibru. Lovitură pe înalt, acolo Oanei trebuie să aibă grijă să nu facă fault. Îi se înceră piciorul Natalia acolo, iată, Oanei. Avantaj pentru Natalia. Avantaj Natalia la 2-2 între faimoși și războinici. În turnir, Natalia și Oana. Atenție! Pregătită Oana să dea atacul, ea de această dată îi răspunde Natalia, creștate fetele acolo cu cele două pârne, cu palmașoara, iată, cad în apă fetele, prima însă Oana. Punctul merge la faimoși, 3-2 pentru aceștia. Tot așa, faimoșii, războinici. Să audă pe mine, că eu m-am felicit, m-am felicit să nu stau. Haide, Relu, haide! Fiți și voi atât de când începi acolo unde vedeți cum. Avem egalitatea! Haide, Relu! 3-2 pentru tribul faimoșilor. Au trecut aceștia în avantaj prin punctul adus de Natalia Duminică. Pe puncte pregătiți sunt Marian Drăgulescu și Relu Pănescu. Atenție! Poziție foarte bună cu centru de greutate, coboră la Marian, împinge Marian, răspunde bine Relu acolo, iată s-a ferit pe sus și pe jos cu această tijă. Cad amândoi în apă, primul care cade este Marian Drăgulescu. De avantaj Relu Pănescu. Bă, da, mă, dracu, când dau eu. Începe runda a doua cu avantaj la Relu Pănescu. Atenție! Fiind expert în delicii culinare, rețetele rafinate mă încântă. De aceea recomand rețetele gourmet fine ale mei. De exemplu, gourmet gold pate, ușor, aerat și delicios. Divin și sunt răsfățat așa în fiecare zi. Gourmet pentru pisici cu gusturi rafinate. Purina. Lasează asaltul acolo, Marian, și iată, asaltul l-a costat acolo, pentru că Relu a rămas pe loc. Al doilea avantaj Relu Pănescu, punctul merge la războinici, o a doua egalitate a jocului pentru comunicarea de astăzi. 3-3.
Nu, am mai trimis-o de asta să văd cum să fac interiorul. Și că oricine poate lua cu unul și atunci când te aștepți. Așa că fiecare pentru punctul lui, Marcus, băgați. Bucați. Și mai multă face vrea. Să vorbiți aici. Din brother, ce te deranjează? Descarcă-te! Lasă-te de probe, pregăți de la ploaie. Băi, auzi, totul, că mi-a trecut pe capul. Același lucru. Dar mai plouă până acum, bă, dar e aseară chiar nu mi-a plăcut deloc. Simpatico, sper că atunci când se face mare audire să mai fii și tu ca până nimic. Sper și eu. Îmi doresc mare audire. Haide, te place! Place ai? Firește să fii, firește să fii. Și nu mă place. Dar să știi că e periculos, amicu, mai are grijă cu el. N-ar avea de perinde, el cam. Nu fi generos. Nu fi generos. Lasă-și, băi, Emile, fii atent. Are niște mișcări de felină fantastice. Tu rămâi brosința mea. Cerebel și Blaze, prima dată pe traseu Blaze. Cerebel e cel care a inaugurat coaliția, a căzut în fața lui. 4-4. Pregătiți? Asalt al lui Blaze acolo, iată, se ține mai mult decât Cerebel. Avantaj Blaze. Vreau să ascult jumătatea mea mai bună de la Andră. Meciurile tale cerebel sunt cam scurte și rapide și focoase. Cu siguranță o să folosesc asta împotriva ta. Știi, tocmai de-aia ți-am spus să te ajut. Pentru războinici sunt ei în avans acum în fața faimoșilor. Pentru ei luptă din nou în probă Oana. Îi dă replica Laura Ciurcanu pentru faimoși. Atenție! Iată, mișcarea Laurei acolo n-a prins. Pârna Oanei acolo, mașonul albastru. Iată ce balans are acolo Oana. Încearcă
părăsi competiția Survivor România 2022. Lift Activ Supreme AC Epidermic Filler. Serum cu efecte relungare pentru față și zona ochilor. Apă vulcanică Vichy, vitamina C și 1,5% acid hialuronic. Reface pierderea zilnică de acid hialuronic de la nivelul pielii pentru reducerea ridurilor de până la 47%. Lift Activ Serum și Lift Activ Supreme Crema de zi. Vichy. Sănătatea este vitală. Începe cu pielea. La serviciu o să gândă șeful, îi greșește și curierul intrarea. Da, mai dau și vecinii petrecere deasupra lui. Seara asta și el prietenii, dar n-are cum. Ce bine că voi nu sunteți ca Ovidiu. Preferește că cu Beckenbeer și în reclamă de ce noroc ai să te poți repeta oricum cu prietenii. Că bine zice mântele. Beckenbeer, prietenii știu de ce. Provenit din cod sălbatic norvegian, Møller's ulei de pește are o concentrație mare de acizi grași omega-3 natural și de vitamina B. Pentru copii, uleiul de pește și pestișorii Møller's asigură creșterea sănătoasă, dezvoltarea inteligenței și susțin imunitatea. Pentru adulți, capsulele Møller's omega-4 reglează trigliceridele, iar Møller's Total reduce obezitatea. Møller's susține sănătatea tuturor generațiilor. Gustarea Møller's e alături de tine oricând și oriunde. Gustarea hrănitoare pentru orice pauză. De la Vitalis. Știm că atunci când simptomele de răceală și gripă apar, totul pare mult mai greu de făcut, chiar totul. De aceea, în depă răceală și gripă, combin reținea anti-inflamatoare de bucătărie cu efectul de condensiment axel referinet și calmează simptomele de răceală și gripă, acționând direct asupra acestora inflamație. În agenția de zi cu zi, infectată de rutin. European, de simptomele de răceală și gripă ne ocupăm noi. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. La iubire. Să le găsim și noi iubitorul nostru ceva sănătos și delicat. Dacă se trebuie să compensezi cu ceva bun, la noi ai puțin apă de bocotin de avărești la 31,99 lei, dar și Nutella 700 de grame la 14,40 lei, scanând codul ACTFORGOOD din aplicația Carrefour. Silverol Gel are 3 substanțe active care acționează sinergic: citobenzapină, piroxicam, lidocaină. Cu Silverol Gel poți câștiga în meciul cu durerile musculare. Cheetos e atât de bun, oare cum e făcut? Fix în stilul Cheetos. Aici măcinăm ingredientele alese cu grijă și le dăm cele mai curți și apetitante forme, fără conservanți adăugați. Și gata, copt la cuptor și crocant. Încearcă Cheetos în stilul Cheetos. Agitație. Nervozitate. Stres. Încearcă Maximaga Distres. Maximaga Distres conține doza zilnică recomandată de magneziu, fiind îmbogățit cu ingrediente ce susțin echilibrul psihic și ajută la obținerea unui somn odihnitor. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Telefoane second-hand verificate cu 12 luni garanție. Doar pe Flip.ro ai iPhone 7 de la 599 lei, iPhone 11 de la 1899 lei și super oferte la Samsung și Huawei. Prinde ofertele pe Flip.ro. Hemoroizii pot genera simptome precum disconfort, durere, senzație de ardere. În lupta împotriva hemoroizilor, utilizați cicardidina supozitoare, numărul 1 în topul vânzărilor din România. Cicardidina supozitoare, tratament în procese ale canalului anal în caz de hemoroizi intern și extern. Când vrei o pauză, trebuie doar să te bucuri de moment. Un joc amuzant, multe râsete și o răsplată pe măsura distracției. Apreciat de toată lumea, plăcerea ciocolatei crocante și gustul proaspăt al cremei cu foaie de lapte. Kinder Pingui, apreciat de mămici, adorat de bubici. Cumpără Kinder Pingui și poți fi câștigătorul unei experiențe inedite cu familia în Dubai. Dureri de cap, dureri musculare sau dureri dentare. În combinația celor 3 substanțe active, antinevralgic P acționează rapid împotriva acestor dureri. Vrei ceva
ce să alegi, vitamina C cu zinc și D3 în cutia cu verde de la Vitamin Pharma, fără nume complicat și fără zahăr, dar cu doze forte. Vitamina C în miligrame, zinc 25 de miligrame și D3 multiimunități. Un singur comprimat pe zi, o singură cutie pentru o lună. Cere în farmacii cutia verde cu vitamina C cu zinc și D3 pentru Vitamin Pharma. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Vezi acum în avans episoadele noi de miercuri și joi pe Voio. Surpriză? Au, strângem comună. Nu sunt mulțumită, sunt trece. La leturi mi-a zis că mare. Mă place mie. La campusul de Columbia. Cum să-i spune vorba că mi-a ieșit Masterchef. Joi, după Last Weekend. Vezi Masterchef cu o zi înainte pe Voio. Oriunde, oricând vrei, fără pauze publicitare și cu o zi înainte, vezi români au talent pe Voio. Cu egalitatea restabilită de faimoși 5 la 5, a 4-a egalitate și cu starea de spirit bună de pe banca faimoșilor, intră TJ Myers. Răspunsul războinicilor vine prin Alex Telea. Atenție! Ataca lui TJ, se pleacă acolo pe la iată și reușește TJ. Dă doboare pe Alex Telea, cel care a dus primul punct al meciului de azi. Avantaj TJ Myers. Avantaj TJ Myers, 5 la 5 la general. Iată forța concentrată în prize. TJ Myers, Alex Telea. Pregătiți? Asalta lui TJ acolo, știe că e în avantaj, răspunde Telea, iată, joc de picioare bun. Cad în apă băieții. Photo finish. Bravo DJ, bravo! Bravo DJ, bravo băiatule! Bravo DJ! Hai mai nou, La scorul de 5 la 5 la ultima rundă între TJ Myers și Alex Telea am avut photo finish. Asalturile au fost pe măsura ale amândurora, însă mai repede a atins apa Alex Telea. Punctul merge la faimos 6 la 5 pentru ei. Din nou un avantaj. Șase 5 pentru faimos, din nou. Evoluează la vârnă Marian Drăgulescu. Din nou îi dă replica pentru războinici Ionuț Popa. Asalta lui Ionuț acolo a îndepărtat. Mai se rezistă acolo Marian. Excelent. Jocul de picioare al gimnastului acolo a fost foarte important. Nu a pivotat într-un singur picior, răspunde atacurilor. Asalta lui Ionuț Popa, iată-l pe Ionuț, cade, dar nu și în apă.
urlă pentru noi și tot așa, bravo, DJ. Hai, după. Yeah, brother, come on, așa se face, așa se învață, hai, așa se evoluează. Hai, mai moșii! Cine pe trece în seara asta? Hai, moșii! Cine ascultă muzică bună? Cine sunt faimoși? Din nou egalitate între faimoși și războinici. Intră prima dată pe această probă Ramona, replica vine de la Elena, de la faimoși. Atenție! Inițiază prima saltul Ramona, răspunde acolo Elena Chiriac, iată, o împinge de la spate, practic, cu mâna stângă pe Ramona, avantaj pentru Elena Chiriac. Nu știu sigur. Cu faimoși și cu jumătate de punct în față, Elena Chiriac este pe până acolo, îi răspunde Ramona. Atenție! Tatonează Ramona Crăciunescu, stă pe poziție acolo, o poziție echilibrată a Elenei, iată, reușește Ramona, a riscat acolo Elena și practic s-a plecat. Acea aplecare a costat-o egal avantaj. Egal avantaj între Elena Chiriac și Ramona Crăciunescu. Avem runda decisivă. Atenție! Expectativa ale ambelor mai devreme. Ramona Crăciunescu a ieșit la secerici, cum se spunea, secerat acolo. Iată răspunsul Elenei. Angajează acolo lupta Ramona Crăciunescu. Răspunde vin împunsător Elena Chiriac. Se încordează fetele acolo. Ce tensiune au amândouă. Iată, cea care va ceda prima o lovește, însă prinde acolo un moment. Reușește Elena să o împingă, dar a rezistat Ramona. Elena o doboară din față. A schimbat practic direcția împunsăturii. Punct pentru faimoși. Al doilea punct al Elenei Chiriac astăzi. 7-6 pentru faimoși. Frumos, așa luptă o femeie adevărată. Cătălin, bravo. Bravo, cine mai e? Cătălin, Nati? Nati și Emil mai spun. Cătălin, Nati, toți trei s-a dus acum. Da. Toți trei cum trebuie să fie. Ai luat punctul ăla? Ai luat punctul ăla? Da, da, mega. 7-6 pentru faimoși, pentru ei. Intră pe bârnă să evolueze Emil Rengle. Replica vine de la Alexandru Nedelcu. Atenție! Emil Rengle a reușit să aducă punct, a luptat acolo cu Doru, Răduță de la războinici. A adus punct acolo, iată ce taconări, cum așteaptă acolo Nedelcu. Nedelcu a pierdut mai devreme cu Cătălin Spărândescu. Asaltul lui Nedelcu, iată! Alexandru Nedelcu a fost într-un asalt impetuos, a depășit marcajul. Anulăm această rundă și pornim practic de la 0. 7-6 pentru faimoși. Atenție! Joc de picioare bun acolo, a schimbat pivotul din Rengle. Pădește acolo cu Gija. Foarte bună tehnica băieților, a plecat de 2 deja, oară pe traseu, are puncte din Rengle. Nedelcu a pierdut Cătălin Spărândescu, spuneam. Iată asalt acolo frontal, însă rezistă Alexandru Nedelcu și îl doboară în apă pe Emil Rengle. Avantaj Nedelcu. Hai, Emil, la următor poți, ia două, poți. Avantaj Alexandru Nedelcu, începe